Fantasticele! Și echipa noastră este formată din Diana, Dorina, Dia, Elena și o nouă membră a echipei noastre, Irina cu Puffy. De asemenea, da, avem un invitat special numit Puffy. Este iepurașul meu, mic, așa. Haideți să-l vedeți mai de aproape. Așa. Bun, avem 3 subiecte despre care vom discuta astăzi. Primul subiect este... Persoanele cu două fețe. Nu v-ați săturat de prietenii falși? Noi da. De aceea am creat o pagină care este în descriere. Al doilea subiect despre care vom discuta este școala. Atunci când ești ascultat la o anumită materie cu colegul tău de clasă și deși tu ai știut mai multe, el ia nota mai bună pentru că este preferatul doamnei sau domnului. Ceea ce nu mi se pare deloc corect. Al treilea subiect despre care vom discuta este... Este tot legat de școală, dar despre materie. Adică nu înțeleg la ce folosesc materiile ca gen tehnologie sau muzică sau desen. Sau religie. Da, exact. Sau Adică sport. nu te ajută cu nimic. Și dacă, de exemplu, la muzică sau la desen nu ai talent și iei note mici, îți strică media pentru liceu. Și Normal mi s-ar părea ca fiecare să-și aleagă materiile care îl pot avantaja în viitor. da, la care știi că este bun și se poate descurca și poate lua note bune. Exact. Dar, mă rog, ministerul... Da. Păi noi vă lăsăm cu Puffy. Cu iubire. Pa!